Astfel de situație se întâmplă deoarece, aș zice, unii demnitari nu vor să-și ia pur și simplu răspundere de soluționarea problemelor ce persistă în localitate. Altădată se întâmplă că chiar și beneficiarii nu manifestă până la urmă insistența de care e nevoie pentru a implementa o afacere, pentru a iniția o producere nouă a unui produs ce ar aduce un beneficiu oarecare. Dar de cele mai multe ori se simte lipsa contribuției personale, lipsa banilor, neajungând mijloace pentru a fi investite în afaceri. Altă pricină este că, vă să zic, că lipsa unei piețe constante de comercializare a produsului. Să luăm aceiași căpșuni remontanți. Vă zic că o piață sigură în Moldova noi astăzi nu avem. De aceea vă zic că unii stau la gândul să producem noi, chiar și același Vasile Înalt, să produc el căpșun anul împrejur în seră, deși are absolut toate posibilitățile create grație suportul financiar din partea Poloniei. Deci ar trebui în paralel toate aceste probleme să fie soluționate în avantajul și în folosul producătorului. Numai atunci cu eforturi comune noi am putea ajunge la o soluționare ce ne-ar permite să pășim sigur înainte.